M-am trezit foarte devreme în dimineața asta, pe la 6:30, după ce azi noapte am stat la supra aia din filmul anterior. Greu m-am trezit, dar totuși m-am trezit. Am venit la gară să iau trenul spre Tbilisi. O să am la dispoziție întreaga zi, pentru că trenul va pleca noaptea asta avionul va pleca noaptea asta la 3 spre România. Așa că intenția e să îmi las bagajul mare, trollerul la un loc din ăsta de depozitat bagaje și să facem o tură prin Tbilisi, să vedem niște chestii interesante, să mai vedem niște chestii interesante, că deja au fost multe interesante aici în Georgia. Bine ați revenit pe canalul Plecați Departe. Haideți să explorăm Tbilisi, capitala Georgiei. Am lăsat bagajul. Vă zic imediat despre ce e vorba. Deci am lăsat bagajul la un tip la care am văzut pagina pe internet, pe Google, căutând un loc de depozitat bagaje, care avea review-uri ok. Străzile orașului, în special orașul vechi, sunt foarte alambicate. Taxiul m-a dus prin spate, hai că nu mă bag acolo că e gălăgie și nu mai auziți nimic. Prin spate și abia după aia m-am prins că trebuie să intru din Piața Libertății. Este un punct central în Georgia, în Tbilisi. Deci, după cum spuneam, străzile sunt foarte înguste. O să vă dați seama din cadre și dacă mai găsesc curți deschise, o să mai intru să vedeți cum sunt și înăuntru. Arată așa ca și cum ar fi abandonate unele dintre ele, fațadele sunt destul de frumoase. Sunt unele care au balcoane din lemn, cum e cel din față. Practic am vreo 6 ore de omorât până mi iau iar bagajul de seară, după ce se întunecă. Și atunci o să trebuiască să îmi găsesc un loc unde să mănânc ceva, după aceea să merg spre aeroport. Încă nu știu cum. Deci noi suntem acum, din câte văd, în spatele zidului vechi al orașului și o să mergem spre unul dintre cele mai cunoscute obiective turistice, anume turnul cu ceas sau The Leaning Clock Tower, îi zice în engleză. M-a bătut scurt, numai să vedem zidul din exterior. Aici jos e o stație de autobuz, aici mi-a spus tipul că putea să găsesc autobuz spre aeroport de seară. Dar o să văd dacă merg cu autobuzul sau stau liniștit pe la ceva terasă și iau un taxi la final. Tu ce faci acolo? Miroase iarbă pe străzile astea de numai. Într-o curte acolo interioară, unul bietul ușa de-și rupea plămânii. La fix. Am ieșit din gang la fix. A fost construit de către un făbușar care locuiește în casa din spate, e lipit de casă și la construcția lui a folosit ce materiale a avut la îndemână, diverse materiale refolosite, reutilizate ca să construiască chestiunea asta. Destul de simpatică, colorată.
străbătut de la nord la sud de către un râu la care nu știu numele. În curând o să ajungem la podul Prieteniei, numai că nu o să intrăm acum pe pod, ci ceva mai târziu când trecem pe partea cealaltă. Adică mai sunt câteva lucruri de văzut pe partea asta unde sunt acum în orașul vechi, iar mai încolo trecem podul Prieteniei pe partea opusă. Pe străduța asta îți ieșiți cu terasele încât rămâne doar o alee îngustă pentru pietoni, pentru mașini, nici mai zic. Simt că în curând o să am nevoie de o pauză de cafea, cel puțin, ca să nu zic și mâncare. Deci dacă brusc schimbăm subiectul și trecem la mâncare sau cafea, să nu vă supărați pe mine. Orașul ăsta, că văd că e plin de turiști de toate națiile, oreni, ruși, bine, peste tot în Georgia, oricum. Oferte peste oferte, terase, prețuri mari de turiști. Ne mai plimbăm, vedem ce mai găsim. Văd că am ajuns în piața în care am mâncat prima dată mâncare georgiană, la restaurantul din spatele meu, în noaptea aia când am venit super obosit de la aeroport. Ca să ne fie mai ușor orientarea, orașul Tbilisi e despărțit de râul Mtkvali. Mtkvari. Noi suntem pe partea lui stângă, cum te uiți la hartă, și tocmai am ajuns în zona ușor mai orientală, să vă dați seama imediat de ce. Ce miroase așa, dar mi-am dat seama între timp. Deci astea sunt băile de sulf, care sunt pe partea mea stângă. Râul ăsta care curge pe bălicica asta e bogat în sulf și la un moment dat s-au construit aceste băi de sulf. Iar în față vedem acum băile Orbeliani, se numesc. Sunt foarte simpatice, ca o fațadă care aduce un pic ca Orientul Mijlociu. Băile astea, ambele băi, și cea de sulf și cea Orbeliani, care e tot de sulf, sunt în continuare funcționale. Deci dacă vii pregătit psihologic, poți să faci o baie de sulf.
urmăm un pic cursul râului să ajungem la o cascadă. Curios dacă e cu taxă de intrare sau nu, dar vom afla în curând. Ne abatem un pic să urcăm pe scările astea. Am văzut niște persoane urcând. Vedem. Dacă ajungem într-un loc nepotrivit, e simplu, să zic, îmi pare rău, n-am știut. Dar ce multe lacăte erau pe pod aici, mai multe ca pe primul. Revenim la traseul nostru. Ajungem la străduțe din ele anguste care urcă spre o fortăreață care este pe deal. Aia rămâne ca plen de rezervă, ca plen, auzi. Aia rămâne ca și plan de rezervă dacă nu găsim ce ne interesează aici. Dacă ne mai rămâne timp. Aici în canion că suflă vântul și răcoros, foarte plăcut, afară 32 de grade, adică afară, în oraș. Aici cum suflă vântul ăsta rece prin mini canionul ăsta, chiar plăcut să stai. Undeva pe partea dreaptă, acum cum cobor, a acestui canion unde era cascada, sunt grădinile botanice. Eu am vizitat una în Batumi, pentru moment sunt rezolvat din punct de vedere botanic. Deja simt că mi se uscă buzele, trebuie să beau ceva și nu alcoolic. Am văzut mai devreme niște cetățeni care vindeau suc de fructe. How much about? How much is the glass? 20. 20? This one? 50. Mamă, ce prețuri de turiști au. Cel mai bine beau apă. 20 de lari vine 40, vreo 35 de lei. Enorm. Mi-am luat până la urmă un suc cu 4 lari. Ceva de la magazin de Peugeot. Nici n-am auzit de fructul ăsta. Super bun. Chimical, dar bun.
Asta e podul prieteniei. E plăcut că suflă un pic aerul și aici. O zi așa călduroasă, e binevenit niște vânt. Sper că se vede curcubeul, cu ochiul liber se vede pe cameră. Eventual, dacă vreți, scrieți într-un comentariu dacă ați văzut sau nu curcubeul. Funicularul ăsta nici nu-i scump, am primit și un card de metrou. Bine, pe bani l-am primit. A fost 2,5 lari intrarea. Dacă aveam cardul, dacă nu l-am, m-a plătit încă 2 lari pentru cărduțul ăsta. A doua oară mă intersectez cu turiștii aia trei scandalagii din spate. Dau niște gesturi, de parcă au coborât acum din copac. Ajuns și aici la punctul ăsta panoramic. Mergem să vedem și statuia Mama Georgiei. Asta e denumirea ei, Mother of Georgia. Românește, Mama Georgiei. La cum bate soarele, nu cred că o să o vedem bine la față pe Mama Georgie, dar o să încercăm. Spatele e ok, dar fața nu se vede. Și dacă toți suntem pe coama asta de deal, mergem până la cetatea Naricala. Și o mănăstire. Continuăm. Asta e o cărare ușor neformală, dar văd că mai sunt oameni pe aici, deci nu o să mă aștept să vină ceva poliție să mă întrebe de sănătate. Am ajuns.
Iarăși mi-e sete. Ar trebui să schimb ritmul, să o las un pic mai mare. În principiu eu ce mi-am propus să văd în Tbilisi am cam bifat odată cu cetatea asta. Și acum urmează să-mi caut o cafenea, un loc unde să mănânc ceva bun, un loc să mai pierd vremea puțin. Mi-am schimbat primul rând de haine, respectiv tricoul. Eram super transpirat și m-am spălat acolo la o cișmea. Acum o să cobor înspre oraș și mergem la plimbare pe străzi de jerup, liniștiți, și vedem ce mai găsim, dacă mai găsim ceva interesant. Obiective turistice mai sunt, dar eu am ales să nu mai merg la altele. Unul dintre ele e Catedrala Sfânta Treime de acolo, dar nu sunt chiar pentru mine obiective religioase. Mai este în direcția în nord, la vreo 10 km de unde mi-a lăsat bagajul, practic bagajul meu, de unde e statuia aurie, acolo în fundal. Cronicile Georgiei, e un monument destul de interesant ca și formă, ca și structură. Asta e sinagoga de aici din Tbilisi. Am mâncat o plăcintă bună cu dari, aia cu carne, pe care ați mai văzut-o într-un film mai vechi. Și acum îmi caut un loc să beau cafea corectă. Mi-am amintit că la început am zis că intrăm într-o curte, să vedeți cum arată curtea interioară. Acum caut o curte, că știu la sigur unde să o găsesc. Una în care m-am încurcat la început când căutam loc unde să-mi las bagajul. Ce îngustă străzile. Asta era curtea în care m-am încurcat mai devreme, chiar când am ajuns în Tbilisi. Dar mi s-a părut drăguț și am zis că trebuie să o vedeți. Oricum, dacă mai văd altele, mai intru și vă mai arăt, așa pe neanunțate. Curios câte familii stau într-o astfel de clădire. Mă mir că mai rezistă. Unele sunt așa de strâmbe, bietele clădiri, încât mă mir că mai rezistă. Peretele ăla nu chiar drept. Nu știu ce-l ține, dar nu-i drept. Și am ajuns de unde am început, Piața Libertății, unde tronează statuia lui Sfântul Gheorghe.
E un tip important Sfântul Gheorghe ăsta, pentru că reprezintă simbolul Georgiei, simbolul Clujului, al orașului Cluj-Napoca și tipul care apare pe moneda sovereign, moneda britanică. Mi-am luat un espresso corect, să rup de oboseală și cred că o să schimb, o să trec pe telefon în curând, că se întunecă și camera să nu mai vede nimic. Mi-am luat bagajul de la locul în care l-am ținut pe timpul zilei și mă pregătesc încet de încheiere. Trebuie să mai pierd vremea vreo 4 ore, dar înainte de asta vă invit să rămâneți până la sfârșit, să vedeți filmele pe care le-am trimis din Georgia prietenilor apropiați. În fiecare zi am trimis 1 sau 2, uneori chiar 3 filme. Cred că o să vă distrați și voi. Deci rămâneți până la sfârșit. Am ajuns în aeroport, am mai luat o porție de ostri înainte de plecare, am mâncat bine, m-am spălat un pic pe față și am încercat să vin cu autobusul, pentru că cardul ăla de la funicular, anume ăsta, poate fi încărcat la automate de la Banca Georgiei, Bank of Georgia, alea portocalii, cu un lari m-ar fi costat dacă veneam cu autobusul, numai că m-am luat după cineva care a zis că la 12 ultima cursă am stat prin oraș până pe la 12, după care am renunțat că nu mai erau autobuse. Într-un final, tot cu Bolt am venit, am luat un taxi. Acum încerc să îmi găsesc un loc, să beau o cafea, să n-adorm până îmi pleacă avionul, care va decola la 5:35 dimineața, deci 12. Teoretic o să decolez în 5 ore. Pe la 3 și ceva se face check-in. Să-mi găsesc ceva de lucru aici, să nu mă uit la oamenii aia care dorm, să mă inspire și să pierd avionul. Aia ar fi distractiv. O să închei aici filmul ăsta, dar rămâneți până la sfârșit să vedeți, cum ziceam mai devreme, filmele alea pe care le-am trimis prietenilor. Dacă vreți, puteți să vă înscrieți la acest canal, urmează alte filme mai interesante din altă țară, până apuc să editez materialele astea. Sigur, voi fi mai aproape de respectiva excursie. Dați un like, scrieți un comentariu dacă v-a plăcut, ce vi s-a părut interesant și practic aici se încheie excursia din Georgia. Până data viitoare, toate cele bune, ceau! Foarte puțină lume pe cursa asta de Cluj și a fost prima dată când mi-am auzit numele strigat în aeroport să mă prezint la cursă. Practic toată lumea s-a îmbarcat cu 25 de minute mai devreme decât trebuia. Przypominamy, że w przypadku ewakuacji
După 10 zile petrecute în Georgia, era cazul să mă întorc acasă la familie, prieteni și, nu în ultimul rând, la cățelușa mea, Didi. Să știți că n-am uitat de voi, de aici, de pe malul Mării Negre, de pe celălalt mal a Mării Negre. Vă pupă, tata. Practic și astăzi m-am gândit la voi, știți? Și am zis să vă transmit un călduros că vă pupă, tata. Mai transmit odată niște salutări corecte de aici, de la Marea Neagră. Azi e altă zi și am vrut, ca de obicei, să vă transmit un călduros vă pupă, tata. Îmi cam intră soarele în ochi, deci nu mai stau mult. Bine? Toate cele bune, Doamne ajută! Să știți că și astăzi e una din acele zile în care, efectiv, nici nu știu ce să mai zic. Am impresia că mă repet. Vă pupă, tata! Sunt într-un sătuc de aici, din apropierea unor munți cu zăpadă. Nu știu, ori ninge mai repede, ori sunt foarte înalți munții. Dar cel mai important e că vă pupă, tata! Sper că mă vedeți bine. Am vrut și astăzi, cu ocazia zilei de sâmbătă sau nu știu ce zi astăzi, să vă transmit de aici un călduros, formal, vă pupă, tata! După cum vedeți, mi-am băgat oameni la văslit aici în camion. Vorbește cu mine, eu nu vorbesc cu el, totul în regulă. Vă pupă, tata! Ne-am mâncat toți pe scaun. Să închinăm. Hai că închid și eu. Gau marjus. Gau marjus. Giyaz gau marjus. Giyaz. Giyaz gau marjus. Tambadas gau marjus. Tambadas. Koç kadis gau marjus. Kaçelis gau marjus. Kanyos gau marjus. Zar Rumini. Ruminets gau marjus. Ruminis khals gau marjus. Gai khare de gargadi. Salut! Am venit aici la cascada Bigger să vă transmit că vă pupă, tata! Mi-ar fi plăcut să fiți și voi aici, să spargem împreună niște semințe, dar din păcate nu pot să vă spun decât vă pupă, tata! Să știți că ăsta e ultimul mesaj pe care vi-l trimit, că de mâine după masă o să fiu acasă, așa că vă transmit cu multă căldură. Vă pupă, tata!